Și ne faci drumul. Mhm. Ai pornit Bandicam, mă. Ah, da. Nu începe să... Nu începe să vedem. La 10 jumate mă pun la somn. După aia mă sună asta minut la 10 să-mi pun și o ceas să sune. Pe la 9. Ce? Nu. Și apoi și cu tine, dacă mă bagi în seamă e bine, dacă nu, asta e, nu, ce mai pot să zic. Nu, dar cu tine urmăm, cu bunicul, nu? Ceva bunule! Bei un nou? Bine, bine. Apoi clar, no bine, pune-te, hai că deja văd că te plictisi de mine.